Stai că da, fac după. Stai un pic. Ia-te, hai. Hai. Hai că filmează și că Cuti nu face nimic. Ia vezi. Stai! Hai Cuti, scapă și. Doamne! Stai mă că nu-l filmez pe ăsta! Bă, nu am putut să te filmez! Că mă sare ăsta! Hai! Și mi? Stai mă să pot să-l filmez!